Visez de mult timp la o capă și pentru că modelul de capă pe care l-am găsit într-una din revistele cu tipare ale mele era diferit de modelul gândit de mine, am decis totuși să folosesc modelul din revistă, dar să-l transform pe gustul meu. Așa că în videoul de astăzi îți voi arăta cum am transformat un tipar de capă într-unul dorit de mine. Primul pas este să scot tiparul de capă din revistă de hârtia de cai. După ce l-am schițat pe hârtie, îl voi tăia. Odată rezultate părțile capei, voi trece la modificarea tiparului și apoi voi lipi unele părți, iar altele le voi tăia.
acest video și vrei să descoperi mai multe idei simple și utile, nu uita să te abonezi la canalul meu. Apasă pe butonul subscribe și activează clopoțelul ca să fii mereu la curent cu noutățile.